11 ianuarie. Am ajuns și eu la Stupina. Cam închise pe aici toate. N-am mai fost de o lună, cred. Da, mi-a adus furtunul. Stupiți la locul lor. Liniște, nu suflă deloc vântul. Soarele a intrat. Să vedem temperatura. Temperatura... undeva sub 0 grade. Un grad cu minus. Și acum, că tot am ajuns aici, știți cum se face cu furtunul, dar acum să deschid unul. Asta e matca aia carnica de anul trecut. Uite albinuțel aici. Cu mână ca în greu. De obicei, cam greu filmez singur. Carnica, lasă, am avut cel mai multă varouă. Cum se prezintă, mâncare full. Deci, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 intervale. Săracile sunt în regulă. Da? Am doar păturica asta. Boabă de umiditate aici, n-am umiditate. Arată bine, în capac, e un pic aici, da, pe margini, deasupra ghemului, uscat și cald. Deci, ce să vă zic, gardul care l-am făcut, ca să-mi blocheze curenții de aer, o, e foarte înalt, dar mă ajută. De aici așa se vede gardul. Da. Cam așa aici am pus un OSB ca să nu bată în rândul ăsta de stupi. Cam asta e treaba. Hai să închid stupul ăsta. O să-i ascult pe toți și ce să vă zic, să ieșim cu bine din iarna asta. Doamne ajută.